Ce pot să vă povestesc este că, din punctul meu de vedere, antreprenoriatul e ca un montai rus, să spunem. Poate puțin mai nesigur. Vorbesc din experiență proprie, nu din cărți. Am avut diverse experiențe de-a lungul vieții, cu puține interludii, să spunem, de a fi angajat. Motivele fiind, poate unele să-mi dovedesc că n-am cum să fiu angajat într-o structură corporatistă sau multinațională, sau cum vreți să-i spuneți. Și un alt motiv ar fi pentru că am învățat diverse lucruri foarte utile în antreprenoriat, respectiv cum gândește o organizație mai mare, cum ar trebui să gândească organizațiile mai mici ca să poată fi competitive într-o piață multinaționalelor. Însă, marea parte a vieții am petrecut-o încercând și eșuând de multe ori, cu diverse idei geniale, care s-au dovedit de cele mai multe ori că nu au prins, nu găsisem nișa bună, sau nici nu exista acea nișă ce doar în capul meu și așa mai departe. Ceea ce pot să vă spun este că, fără a încerca să dau sfaturi, știu că sunt mulți oameni aici care chiar au reușit în diverse domenii și n-am cum să înainte de a încerca să faci ceva, indiferent de nișa pe care consider că vrei să pornești, e bine să faci foarte mult research. Eu n-am făcut, dar dacă aș fi făcut, ar fi fost mult mai bine. Există și situații în care n-ai unde să faci research. Sunt anumite nișe care sunt fie foarte noi, fie fac noi pentru România, fie trebuie adaptate la piața românească. Și atunci e nevoie de acea nebunie, să-i spun, sau conștiință, sau cum vreți să-i spuneți, care se manifestă atunci când vorbești cu prietenii sau cu familia și toată lumea spune că ești bun sau că trebuie să faci școală sau să studiezi industria respectivă să te arunci într-o afacere. Dar eu cred că atunci când vrei să faci, să-ți urmărești un vis și să-l vezi transpus într-o afacere, trebuie să ieși din tipare. Și atunci trebuie să-ți urmărești instinctul, care nu pot să o definez foarte bine, dar sunt sigur că cei care ați experimentat starea asta o cunoașteți. Și să mergi înainte. Practic, singura mea calitate, care pe cel mai multe ori e un defect, este că sunt foarte încăpățânat. Și deși am întâmpinat foarte multe piedici, unii dintre voi chiar știu despre ce e vorba, și întâmpin în continuare, sunt foarte, foarte încăpățânat și pentru că am văzut undeva în viitor, destul de bine definit de altfel, ce se va întâmpla, știu că voi ajunge acolo, indiferent cum. Și atunci e bine să comunicăm permanent și să creăm comunități în jurul industriei sau business-ului nostru. Vă mulțumesc mult!